Don't worry, you're going to be fine. Am pierdut cam multă lume. Tu o să zici că e la arzător I'm aici. pretty sure that's not normal. I was only E, trying to dracu, make a dai cup of foc la tea. mobilă în pula mea. Repară bă lui ăsta arzător aici. L-ai reparat? Am reparat ea. Ia dracu foc aici. Para mea. Generală. I'm sure I saw something moving. Hai mă, dă-te toată pula mea de aici. Și asta aici. If you can knock them all down, you get a prize. Gata, și aici are de da, ia vină cu a. Da, uite, nu vezi că sunt jos aici. E și ți nu știu ce-ți dă, îți dă aici preacher, nu știu ce-ți dă. Vezi, bă, că nu s-a prins niciun beg, bă, decât tu avea. Îl tragi în inimă. Da, pe asta observi. Mai sunt două. Eu trag lângă ăsta, că ăsta nu se dă la o parte de aici. Să-mi bat piciorul, da. Cum mă, doar Ăla mui, trebuie să deblochezi A, unde e uite-l, aici, bă, un preacher. acum l-am văzut. Ia-l, ce să mai... Îl iau? Ia-l, ți-am zis că îți dă preacher aici. Dacă am puține gulanțe a dat. Doar 16? Mai ai bă acolo. Mai Păi ai mai- încă două de-alea, uite. Hai Nu le-ai luat să... pe toate, mă. Păi nu merge, că atât a mers. Cum mă, cât ai pe el? 16 total. 14, A. 14 cu... Două în el. Aoleu.